Azi vorbesc din adâncul sufletului. Ascultă-mă, Doamne, pentru că simt cum singurătatea mă înconjoară ca un nor gros și apăsător. Ajută-mă să nu mă pierd în tristețe, ci să cred că Tu ai deja scris povestea mea și că nu ești surd la rugăciunile mele. De atâtea ori m-am întrebat dacă există cu adevărat sufletul meu pereche, dacă undeva cineva mă caută la fel cum îl caut și eu. Te rog, vindecă toate umbrele din sufletul meu care m-ar putea împiedica să recunosc iubirea adevărată. Știu că tot ce vine din mâna Ta e bun și binecuvântat și nimic nu îmi va lipsi când îmi vei trimite sufletul pereche. Îți mulțumesc că nu m-ai lăsat să mă pierd în deznădejde și că simt, chiar și în tăcerea Ta, o mângâiere nevăzută. Slavă Ție că îmi dai putere să merg mai departe și să cred că iubirea adevărată există, pentru că Tu ai pus-o în lume și ai sfințit-o prin harul Tău. În Tine îmi pun nădejdea, Doamne, și merg înainte cu credință. Amin.